După ce am lipsit o perioadă dintre dumneavoastră, m-am întors și am decis să facem aceste floricele. Aceste floricele le-am executat din panglică de mătase sau panglică de seta și, după cum vedeți, pot fi lucrate în diverse culori. Ele vă vor ajuta să decorați lucrările dumneavoastră, atât cele care le puteți lucra acum pentru sărbătoarea Paștelui, cât și în viitor pentru alte lucrări pe care le veți executa. Știu că sunt și persoane care lucrează cu panglicuță, de aceea am decis să fac acest tutorial acum. Pentru a lucra aceste flori, eu am folosit panglică de mătase cu lățimea de 4 cm și cu lățimea de 2 cm și jumătate. Apoi vom avea nevoie, în primul și în primul rând, de un cartonaș. Acest cartonaș, după cum vedeți, are o lungime de 4 cm și o lățime de 2 cm. Acesta ne va fi foarte, foarte important în a lucra floricica. Apoi vom avea nevoie de ace cu gămălie, vom avea nevoie de această floricică pe care eu am cumpărat-o din magazin pentru a pune în mijloc. În cazul în care nu dispuneți de așa ceva, puteți folosi foarte, foarte simplu o mărgeluță un pic mai mare, atât cât să acopere mijlocul florii. După care vom avea nevoie de acuață, vom avea nevoie de brichetă, vom avea nevoie de foarfece, de lipiciul lichid și de un pic de răbdare. Nu este foarte mult de lucru, se lucrează ușor, veți vedea, este mai ușor de realizat decât o floare croșetată. Acum eu voi lua panglicuța cu lățimea de 4 cm și după cum vedeți, este deja tăiat în colț aici. Așa va trebui să tăiați și dumneavoastră. Acum cu bricheta eu voi sigila țesutul cu atenție să nu l-ard. În felul acesta. Voi lua cartonașul și mai întâi îl voi pune pe lungime, pentru că vom face prima parte de floare, cea mare. După ce am fixat cartonașul, vom îndoi panglicuța în felul acesta. Vom forma un triunghi, să spunem așa, și îl vom opri cu un ac de siguranță. Apoi, întorcând panglicuța, vom pune din nou cartonașul și din nou vom repeta aceeași operație. Deci vom întoarce panglicuța în felul acesta și vom opri cu un ac de siguranță. În felul acesta va trebui să facem de 8 ori. Deci avem nevoie de 8 ace de siguranță. O să mă scuzați dacă vorbesc un pic încet, nu mă simt bine, sunt răcită și cu schimbările acestea de temperatură, când este foarte frig, mai ales dimineața și seara. Ziua se mai încălzește, însă este un vânt rece care te pătrunde și de aceea nu m-am simțit foarte bine în această perioadă. Vom continua astfel până când vom folosi 8 ace de siguranță. Nu ia foarte mult timp de lucrat o astfel de floare.
Este foarte ușor de vedea, doar că este nevoie de un pic de răbdare, așa cum vă spuneam. Timpul este foarte scurt. Este mai ușor de lucrat aceasta decât o floare croșetată. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Plus 6. Voi continua. Și cea de-a 8-a oară și ultima totodată. În momentul în care am ajuns aici cu foarfecul, putem tăia panulica. Iar acum, ceea ce va urma, va fi să coasem floarea. Vom lua culcoață și începând de aici, din colț, vom începe să coasem ca și cum am înseila, în felul acesta. Nu este greu. Când am ajuns aici sus, vom continua să coasem. Vom coase, vom fi întotdeauna atente ca direcția firului să fie aceeași, pentru că dacă nu este aceeași, și în momentul în care vom strânge firul să formăm floarea, vom întâmpina greutăți și floarea nu va ieși. De aceea, dacă ieșim cu acul în spate, vom merge mai departe din partea din spate. Dacă suntem cu acul în față, mergem din față. Eu am ieșit în spate, voi continua lucrând din spate. În felul acesta vom coase până la capăt. Pe măsură ce vom coase, când ajungem la partea în care am format acel triunghi, vom elimina acul de siguranță după ce vom coase. Deci am ajuns aici. În momentul în care ajung la capăt, cu acul, scot și acul de siguranță. Și felul acesta voi continua să cos. Noi ne întâlnim când voi ajunge la capătul floricelei și apoi vă voi explica modul în care o închidem. După cum vedeți, am ajuns la capăt cu surtul. Acum, voi întoarce un pic acest capăt. Cu foarfecul voi tăia colțul care este în plus, după cum vedeți, în felul acesta, cu atenție să nu tăiem floricica, și din nou cu bricheta vom sigila țesutul. Acum voi scoate acul și voi începe să trag firul încet, încet.
axându-mă către partea de început, partea unde am început să cos, vedeți? Voi trage din nou un pic firul, un pic mai mult acum, și încet, încet. Voi ajunge până la capăt. Acum îl voi trage din nou, foarte bine, de această dată. Voi întoarce floarea pe dos, să spunem așa, și voi intra cu acul exact aici, în punctul unde am început să coasem. Trage bine firul, firul acesta, nu vă preocupați, nu se boțește. Voi trage firul și voi coase. Voi coase un pic aici pentru a-i da stabilitate. După cum vedeți, am făcut deja un nod. Îl voi face pe cel de-al doilea și putem scurta firul. Acum întoarcem din nou floricica, o aranjăm și prima parte deja este realizată. Acum vom continua cu cea de-a doua parte. Deci prima parte este gata. Bun. Continuă cu cea de-a doua parte, folosim panglicuța cu lățime de 2 cm și jumătate și vom proceda exact în același mod. Voi tăia colțul, felul acesta. De o parte, voi sigila țesutul în felul acesta, apoi voi lua cartonașul și îl voi aplica cu această parte cu lățime de 2 cm și voi proceda în același mod. Deci voi îndoi panglicuța și o voi opri cu un act de siguranță. Din nou, vom proceda în acest fel de 8 ori. O dată. De-a doua. Vom continua. Aceasta va fi parte de deasupra florii, de aceea am și folosit panglicuța mai îngustă. Patru. Este bine ascuțit, să fiți atente. Dacă nu este bine ascuțit, riscăm să ruinăm panglicuța. 7. Și acum este ultima. 8.
si fa? Dacă avem 8 tace, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, nu? 2, 4, 6, 7, dar 7, voi pune și ultimul, deci avem 8 tace de siguranță. Acum voi tăia pămlicuța exact ca și cu cealaltă și vom începe să coasem exact în același mod. Este practic același procedeu, doar că firul, doar că pămlicuța este mai subțire. Și vom începe din nou să înseilăm. Vom înseila în același mod. Nu este greu, este foarte ușor. Cum fi atente aici, unde scoatem acul. Dacă am ieșit cu acul în partea din spate, vom pleca mai departe. Din partea din spate, o să mă fudulesc cu floarea mea. Așa. Și vom continua să lucrăm exact ca la partea pe care deja am realizat-o. Noi ne întâlnim la capătul rândului când vom termina de cusut. Vom asambla floricica. Vă rog să scuzați vocea, care este... De obicei vocea mea este foarte joasă, acum este și mai scăzută, pentru că nu mă simt bine. Și... reușesc să vorbesc mai tare. Vom continua. Iar noi ne vom întâlni la capătul rândului. Așa cum spunem când croșetăm. După cum vedeți, am ajuns din nou la capăt. Din nou voi întoarce lucrul, voi tăia acest colț care este în plus și cu atenție, cu bricheta, voi sigila țesutul, mă voi ajuta de ax să țin bine, voi sigila țesutul, felul acesta. Și vom proceda în același fel. Vom trage firul. Vedeți? Încet, încet. Aici l-am tras un pic mai repede pentru că pămlicuța este mai îngustă și este riscul să se întoarcă într-o direcție nepotrivită. Din nou voi trage bine firul. Voi strânge aici cum trebuie și voi coase.
ca rândul trecut, la cealaltă parte de floare. Făcut un nod dublu acum, de asta am dat de două ori pe ac firul. Voi tăia. Și am obținut și partea de deasupra floricelei. Vedeți cât de ușor este de realizat. Acum ceea ce avem de făcut este să le montăm. Voi lua floricica aceasta. Ea va forma mijlocul florii noastre. Voi pune lipiciul lichid pe spate. Aici din nou ne vom murdări un pic, dar nu este nicio problemă. Iar acum aceasta o voi introduce, vedeți, în mijlocul florii mici. Voi presa bine să se lipească. După care voi pune un pic din lipiciul lichid pe floarea mare, aici în mijloc, în mijlocul ei. Astfel să-i dăm stabilitate, să se lipească bine cu cealaltă floricică. Uitați-vă. Acum le presez bine. Și am realizat o altă floare. Dacă doriți să lucrați să fie mai micuțe, puteți face doar partea din mijloc, cea care am făcut-o cu pânglicuța de 2 cm și jumătate. Dacă nu, puteți lucra în acest mod. Și așa este foarte, foarte plăcută. După cum vedeți, acestea sunt floricelele noastre. Sunt frumoase, mie îmi plac. De fapt, eu lucrez, am început foarte mult să lucrez în panglică, apoi am trecut la amigurumi. Cred că vă place ceea ce am realizat, sunt frumoase. Cred și sper să vă fie de folos ceea ce v-am arătat în acest scurt tutorial. Mă voi întoarce cu un nou tutorial, cu alte tutoriale. Vă mulțumesc pentru atenție, sunt Tatiana Andrieș și ne vom reîntâlni.